adâncul ființei noastre se ascunde un adevăr cutremurător, o realitate care sfâșie însăși țesătura existenței noastre. Cu fiecare rugăciune șoptită în taină, cu fiecare încercare de înălțare a sufletului, cu fiecare gând însetat de împlinire, ne afundăm, fără să știm, în prăpastia propriei separări. Aceasta este nesfârșita durere a spiritului omenesc. Tocmai zbaterea noastră spre lumină țese vălul care ne întunecă vederea, într-un joc nemilos al amăgirii de sine. Privește în adâncul strădaniei tale de a fi bun, de a te ridica pe cele mai înalte culmi, de a progresa cu orice preț. Ce vei găsi acolo? O febră existențială de a-ți consolida ființa. O cetate de neclintit care stârnește timpul să-și dezvelească colții. Ceea ce scapă privirii este acest orgoliu subtil, care se hrănește din însăși încercările tale de a-l depăși. Fiecare efort de a menține o consistență morală, etică sau spirituală devine o închisoare invizibilă, construită din însăși pietrele aspirațiilor tale cele mai înalte. Chiar și dorința noastră, cea mai pură, în momentul în care devine conștientă și articulată, se transformă într-o formă de separare. Este ca și cum însăși intensitatea dorinței noastre de apropiere de Dumnezeu creează distanța pe care încercăm să o depășim. În această tensiune insuportabilă se naște o anxietate profundă. Nu una care trebuie vindecată sau înțeleasă, ci una care trebuie pătrunsă și locuită cu ardoare până în străfundurile ei. Există momente când în mijlocul celei mai intense suferințe o lacrimă se naște din adâncul ființei. Nu este o lacrimă de tristețe, ci una care vine din recunoașterea profundă a propriei noastre neputințe. În această lacrimă se revelează o libertate neașteptată, nu prin depășirea condiției noastre, ci prin acceptarea ei totală. Este momentul când înțelegem că propria noastră sete de progres și eliberare este cea care ne ține captivi. Nu există o hartă spre adevărul profund al ființei noastre. Orice metodă, orice cale spirituală pe care o urmăm cu ardoare devine doar o altă mască insidioasă a ego-ului, care se reinventează în tăcere. Suntem ca niște copii care aleargă după curcubeu. Cu fiecare pas disperat înainte, orizontul magic se retrage în depărtare, râzând de insistența noastră de a-l atinge. În abandonul total, acest gest sublim de capitulare în fața vieții, se revelează o bucurie ce atinge însăși rădăcina existenței. Nu e vorba de o simplă emoție care vine și pleacă, ci de o deschidere fundamentală spre natura autentică a realității. Această bucurie nu se opune suferinței într-un dualism superficial, ci le cuprinde pe amândouă, într-o îmbrățișare infinită, recunoscând că atât extazul cât și agonia sunt expresii ale aceluiași puls primordial. Ne oprim din a căuta să transcendem condiția umană, să ne ridicăm deasupra vulnerabilității și finitudinii. Iar atunci, această bucurie răsare. O bucurie profundă se naște din acceptarea deplină a tot ceea ce înseamnă să fii om.
cu toate limitările, cu toată fragilitatea, cu întreaga gamă de experiențe care ne traversează ființa. În această acceptare, în această îmbrățișare tandră a tot ceea ce suntem, se revelează o libertate care nu mai caută să evadeze din propria natură. Ajunși la această înțelegere, putem acum să ne întoarcem privirea spre dușmanul care încă stă ascuns în negura orgoliului nostru. Tentația. Tentația nu este un test, nu este o provocare care vine să verifice tăria virtuții noastre. Tentația este o oglindă care revelează păcatul deja prezent în noi. Păcatul ascuns al consistenței, al progresului, al construcției eului. Ea nu face decât să aducă la suprafață putreziciunea care există deja în însăși încercarea noastră de a fi mai aproape, mai buni, mai virtuoși. Când ispita apare, ea nu face decât să expună iluzia progresului nostru, să reveleze orgoliul ascuns în dorința noastră de evoluție, de apropiere. Este un moment în care adevărul crud ne arată că întregul nostru proiect de apropiere de Dumnezeu este construit pe fundamentul șubred al afirmării de sine. Tentația nu curtează sau creează păcatul. Ea doar expune nemilos realitatea noastră interioară, deja coruptă de orgoliu și de setea nestăvilită de cucerire a eului. Ne hrănim cu iluzia că, biruind ispita, vom atinge puritatea. Dar chiar această luptă aprigă nu e decât ultimul văl al mândriei. Setea ascunsă de a ne vedea mai presus, mai curați, biruitori asupra firii noastre căzute. Eliberarea adevărată nu stă în războiul cu tentația, stă în lepădarea totală a acestui vis măreț de autodepășire. În această recunoaștere cruntă că suntem exact ceea ce ne înspăimântă că am putea deveni, că toate strădanile noastre duhovnicești ascund un singur adevăr, necruțător. Suntem deja tot ce ne temem să fim. Nu există cucerire a sfințeniei, există doar trezirea la ceea ce suntem cu adevărat. Iar această trezire începe tocmai când renunțăm la întregul război cu noi înșine. În clipa când mâinile tale tremurânde se vor elibera de voia ta încrâncenată și vei renunța la visul grandios al victoriei asupra firii tale, atunci vei simți, pentru prima dată, privirea caldă și cuprinzătoare a Creatorului tău. Cu lacrimi în ochi vei auzi o șoaptă. Te iubesc.